Prima probă, proba A, desfășurată în cadrul examenului de bacalaureat național, sesiunea iunie-iulie 2016, anume evaluarea competențelor lingvistice de comunicare orală în limba română. La această probă au fost înscriși 1822 de candidați, dintre care 1803 absolvenți ai serii curente, deci absolvenții anului școlar 2015-2016 și 19 din seria anterioară. Conform calendarului, public încă din septembrie 2015, în perioada 21-24 iunie se va desfășura proba de evaluare a competențelor digitale, pentru ca în perioada 27 iunie-1 iulie să se desfășoare cea de-a treia probă de competențe, și anume evaluarea competențelor lingvistice într-o limbă de circulație internațională. După ce vor trece de aceste probe de competențe, candidații înscriși la examenul de bacalaureat urmând să susțină probele scrise. Au luat toți aceste probe de competențe? Au trecut toți? Astăzi se finalizează ultima grupă. Deocamdată nu vă putem, eventual o să transmit un comunicat, pentru că nu e finalizată acea ultimă grupă. Știți specificul? Nu. Ideea este nu putem raporta absenți pe parcurs, pentru că dacă unul nu a putut ajunge ieri, de exemplu, avea dreptul să se prezinte astăzi, și credem că nu e cazul cineva să pice această probă, pentru că se evaluează nu cunoștințe, ci competențe, și cred că oricine parcurge 12 clase poate fi un comunicator pe un anumit nivel sau altul. E o probă de competență fără notă, ci cu acordarea unor calificative în funcție de competențele de comunicare. Este aplicat în concurs? Nu există, cel puțin la proba de astăzi, nu, și la celelalte, nu există posibilitate. Nu e o încercare de a îi decima pe absolvenții de liceu, ci de a stabili nivelul de competențe pe care îl dețin pentru cele 3 probe pe care le-au dobândit timp de 4 ani de liceu. Și, bineînțeles, toate clasele anterioare liceului. Au existat eliminați în examen? Nu. Parcă am citit undeva în țară că a fost un copil, i-a sunat telefonul, sau există tentative de copiere la proba asta? Adică... Nu cred că ar putea avea, așa cum sunt formulate subiectele, posibilitatea vreun candidat să se inspire. Probabil am avut și noi o situație cu 2-3 ani în urmă, când pur și simplu un elev sau 2, cred că la una dintre probe, dar am spus, e vorba de 2-3 ani în urmă, și a uitat telefonul în buzunar, a uitat probabil din cauza emoțiilor să-l predea, mi-a sunat și a fost eliminat pentru că e un lucru precizat în metodologie. Nu au voie să aibă asupra lor telefoane. Nu pentru că ar putea exista la aceste probe, insist, vreo tentativă de fraudă. Știți foarte bine, sunt pe site-ul specializat al Ministerului modele de subiecte pe care le puteți consulta oricând. Nu sunt evaluate în zi niște cunoștințe încât ei să aibă posibilitatea de a copia ceva.